Bună, sunt Valeria și astăzi vom afla câte ceva despre viața adolescenților din Republica Moldova. Alături o am pe Anastasia, care ne va povesti câte ceva despre viața ei. Bună, Valeria! Bună, Anastasia! Cum tu crezi, adolescenții au un rol important în societatea noastră? Cred că da, și mai precis rolul lor este de a se regăsi în societatea noastră o profesie care ei ar vrea să-și împarte viața. Care este poziția ta față de politica din Republica Moldova? Personal, eu aș schimba unele momente, dar din păcate nu sunt în competență de a face. Care sunt relațiile tale cu părinții? Sunt niște relații bune, desigur cu neînțelegeri, certuri, dar ei au un rol important în viața mea, cu faptul mă mândresc cu asta. Cu colegii, prietenii, la fel aveți relații bune? Da, carantina precedentă ne-a unit, s-a făcut o clasă destul de unită, desigur cu minusuri, neajunsurile ei, dar destul de bună. Ce părere ai? Adolescenților le este greu să comunice cu prietenii, colegii? Depinde. Sunt adolescenți care trăiesc sentimentele în ei, dar sunt unii care ar vrea să împarte emoțiile cu foarte mulți oameni. Cum crezi care este vârsta când încep relațiile adolescenților? Eu cred că fiecare persoană trebuie să fie pregătită mental la această etapă importantă. Țigările, drogurile și alcoolul ar fi un pericol pentru societate? Cred că da, mai ales țigările și drogurile. Care este părerea ta despre acestea? Referitor la țigări și droguri, una negativă, dar alcoolul cred cu măsură, deoarece orice vârstă are măsura sa. În viziunea ta, care este o problemă majoră a adolescenților? Cred că neînțelegerile cu generația precedentă, părinții, bunei, stereotipurile făcute. De la cine iau exemplu tinerii? Cred că de la persoanele care s-au putut dezvolta în generația precedentă. Tu personal, de la cine iai un exemplu? De la verișorii mai mari, părinții uneori. Tu personal te-ai întâlnit cu așa probleme cum ar fi bullying-ul, depresia? Am avut niște certuri, dar nu pot spune că asta a fost bullying. Depresia, crezi că este ceva des întâlnit? Cred că da, în societatea noastră, unde nu sunt dezvoltate diferite inițiative proprii, drepturile adolescenților. Ce sfaturi ai dat tu pentru adolescenți care s-au întâlnit cu așa tip de probleme? Eu nu sunt psiholog și nu pot da un sfat anumit, dar cred că nu trebuie de tras atenția la cuvintele rele, mai ales de la persoanele care nu au un rol important sau îndeopște un rol în viața voastră. Anastasia, îți mulțumesc pentru acest interviu, iar vouă mulțumesc mult pentru că ne-ați vizualizat.